Azi vă invit la o ciorbă de ardei umpluți, o rețetă regională din Ardeal și Banat. Dacă nu ați încercat-o până acum, neapărat să o faceți, este gustoasă rău. O preparăm împreună. Să începem! Pentru ardei umpluți de la ciorbă se folosesc niște ardei micuți, cam de mărimea podului palmei. Mai avem nevoie de 600-800 de grame carne tocată. Cantitatea necesară diferă și în funcție de volumul ardeilor folosiți, 2-3 cepe curățate și tocate mărunt, sare și piper după gust și verdeață proaspătă sau pe care aveți la îndemână. Ceapa mărunțită am pus-o peste carnea tocată și le-am amestecat. Asta este una din variante. A doua variantă este să călesc ceapa împreună cu orezul înainte de a o adăuga în carne. Diferența este că prin călire, ceapa dă un plus de gust. Pe de altă parte, adăugată în carne crudă și fiartă la oaltă, e nițel mai dietetică. Dar în ambele variante rezultatul este gustos, așa că adesea alternez între cele două metode în funcție de capriciu și sezon. După ce am pus în amestecul de carne cu ceapă orezul, sarea, piperul și verdeața, le-am amestecat bine să se omogenizeze, după care am trecut la pregătirea ardeilor. Fiecare ardei îl voi tăia în jurul cotorului cu mare grijă. După ce înlăturăm cotorul, am răzuit cu degetul interior pe margine și am scos sâmburii pe care îi înlăturăm din interior. Am spălat eventual fiecare ardei în parte și îi punem cu partea tăiată în jos să se usuce. Umplu fiecare ardei cu carne tocată. Apăs ușor cu degetul pe măsură ce îndesc carnea în interior. Sus, voi lăsa cam o jumătate de centimetru liber până la buza ardeiului. Motivul e simplu. Când vor fierbe, carnea și orezul din interior se vor umfla și vor avea nevoie de spațiu. Am pus ardei umpluți în 4 litri de apă curată și îi pun la fiert, timp în care mă ocup de restul legumelor pentru ciorbă. Adică, curățăm și mărunțim 2 cepe, un morcov, un sfert de rădăcină de țelină și un păstărnac. Am încins 2 linguri ulei într-o oală și am pus ceapa la călit cu puțină sare, la foc potrivit, până când ceapa se înmoaie și devine translucidă. La acel moment adăugăm și rădăcinoasele și le călim la foc potrivit până se înmoaie ușor. Bineînțeles, le puteți pune în oala de ciorbă alături de ardei și necălite inițial, dar această operațiune le va aduce un plus de gust. Pe lângă asta, morcovii căliți în ulei eliberează beta-carotenul, care va da o frumoasă culoare portocalie ciorbei când vom adăuga legumele și uleiul în care le-am călit. După ce adăugăm legumele călite în ciorbă, lăsăm să fiarbă la foc spre mediu până carnea e fiartă bine. Mie mi-a rămas de la umplutură un mic exces de carne pe care l-am pus în ciorbă sub formă de perișoare. Totdeauna le pun când am exces, căci le pot gusta mai târziu și să verific cu ajutorul lor dacă orezul și carnea sunt gătite suficient. Cât ciorba fierbe molcom pe foc, adăugăm sare după gust, mai adăugăm lichid pentru completare, de preferință adaug lichid fierbinte ca să nu oprim fierberea, iar când este gata, am adăugat o cană mică de bulion. În plin sezon, prefer întotdeauna să pun 2-3 roșii crude, tăiate cu bulețe, dar acum că suntem în primăvară, e bună și o ceașcă de bulion. Dacă folosiți roșii, puneți-le în ciorbă cu circa 10 minute înainte de a lua oala de pe foc. Dacă puneți bulion, e suficient să mai dea doar 2-3 clocote înainte de a stinge focul. Lăsăm ciorba fierbinte să se recorească 10 minute, după care o putem drege. Pentru aceasta ne trebuie 2 gălbenușuri de ou peste care adăugăm treptat câte un polonic de ciorbă fierbinte, amestecând bine după fiecare adăugare. Procedeul se numește temperare și prin adăugare treptată de lichid fierbinte, gălbenușurile ajung la o temperatură apropiată de cea a ciorbei, fără riscul de a se coagula atunci când turnăm totul înapoi în ciorbă. Și încă un mic secret: dacă reîncălziți ciorba, vă recomand să încălziți doar până la punctul de fierbere, dar să nu o lăsați să dea în clocot. Astfel veți evita să se coaguleze oul, iar ciorba să aibă un aspect brânzit. Tot ce mai trebuie ciorbiței noastre e ceva verdeață și poate puțină lămâie pusă în farfurie după gust. Înainte de a trece la masă, neapărat vreau să-mi spuneți în comentarii dacă la voi în zonă se face rețeta aceasta, dacă o faceți diferit, cum o faceți, că știu că sunt mai multe variante. Rețeta de față e cea pe care am învățat-o în familia mea, așa cum au făcut-o dintotdeauna mama și bunica. Nu uitați să vă abonați și să dați like și share dacă v-a plăcut.
Vă aștept cu rețete noi în fiecare săptămână. Aveți mare grijă de voi și abia aștept să ne auzim din nou. O zi minunată vă doresc! Bye bye!